Salut și bine regăsit la un episod de Earth to Die 2. Este primul episod și sper să vă placă. Să face un episodul de astăzi, dar și în această serie. Nu știu dacă chiar lungă, dar sper să pot face pe toate. De aia ai una. Nu contează neapărat povestea, nu? Sper că pentru început trebuie să ne upgradăm asta. Acum să dăm pe go și să băgăm motorul. Nu știu, sper să vă placă. Este cam ca și cel de calculator. Nu, n-am atâta. Fuel tank. Nu, pot să vedem aici. Da. Să ne uităm la celelalte mașini, dar... Wow! Ok, noi suntem abia la prima mașină. Următoarea chestie pe care ne luăm e roțile. Deja o văd în viteză mare. În viteză mare. Bă, dar am lag când îmi lovesc pe ăștia. Asta că mă retrag într-un loc mai bun. Dom. Garaj. Și da, am bani, trebuie să nu. Oh! Asta trebuie să fie awesome. Awesome. Nu știu cum să spun. Încă un pic. Fac. Hai. Deci ne luăm ăsta. Și abia aștept să facem încă 40 de dolari. Wow. Și acum îi lovesc eu pe ăștia, când îi lovesc pe ăla așa din zbor, așa trebuie să fie awesome. Hai că avem bani pentru armură. Și acum vedeți ce fain îi. Acum mai sparg-o, băieți. Uite bă, ăla ca română. Gata. Nu. Cine și-o duce? Ne luăm transmisia. Apoi ne luăm boostul. Bustulică. Facem și noi boost.
Oh! Cred că a durut. Cred că am lovit mașina foarte rău. Oh, nu! Fix acolo am ajuns. Ne luăm o frică. O să plecăm. Ok, am înțeles. Da, am vrut să încerc un pic bus să văd cum e. Să la încercare. Spuneți-mi în comentarii de ce am văzut la Rafael, nu știu cât vă uitați la Rafael, pariez că toți și da, fac greșit. Toți vă uitați la Rafael, nu contează asta. Contează că eu vreau să vă întreb ceva. Adică, că de ce dacă eu sunt la mașina asta sau să spunem la mașina asta, nu pot să mă joc cu asta sau cu asta? De ce? Ok, nu mai am bani, numai 14. Oh! Ok, și dacă vă place, vă uitați să dați un like. Știu că unii aveți un mod mai bun de a juca, alții unul mai rău de a juca. Uite cu bustul! E un pic, vai! Dacă aș mai fi avut să cumpăr o dată. Uite bă, acum simt că nu e puternică. Oh! Uite aproape. Mai o dată. Mai mers un pic. Am ajuns până undeva. În 2 secunde. Am stricat puțin din el, fiindcă n-am apăsat pe ăsta. Pe ăsta de accelerație și nu am zis să strige tot. Dacă tot. Am făcut așa. Dacă pot ajungem la checkpoint, ne trebuie să vă asta. Te rog. Nu, bă. Ok, hai că upgradăm engine-ul. No, și mai avem ceva. Ok, nu mai avem destul. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Noi ne vedem la viitoare. Pa, pa.